Frecvența gustului la Europa FM. Bună seara, dragii mei, la ultima emisiune Frecvența gustului din acest an. Nu că n-am avea ce să vorbim în ajun de Crăciun despre mâncare, dar am zis să vă las de săptămâna viitoare cu pregătirile, cu treaba pe acasă, cu cumpărăturile. Și astăzi, dacă mai sunteți pe recepție, dacă sunteți pe drum, dacă încă nu ați terminat, iată, de făcut tot ce înseamnă pregătiri de sărbători, v-aș propune o temă nealimentară. Nu de alta, dar am vorbit despre mâncare și vom vorbi despre mâncare, mai ales că în ianuarie, nu e așa, trebuie să ne ștergem păcatele culinare făcute de sărbători și în ianuarie este totul despre diete, despre cum scăpăm de kilogramele în plus, deci începem în forță anul, însă astăzi v-aș propune un subiect nealimentar legat de cadouri și surprize de sărbători. Trebuie să vă spun că aici la Europa FM am avut deja Secret Santa, Moș Crăciun deja a venit și poate, dacă mă vedeți, sunt împodobită, decorată cu, cu globurile din brad. A fost o surpriză și pentru mine și mai degrabă mi-au atras atenția colegii din radio. Probabil că am avut o reacție de bucurie autentică în momentul în care mi-am deschis cadoul și nu atât șalul de cașmir și mulțumesc lui Secret Santa pentru cadou, cât mai degrabă două jucării, doi reni foarte simpatici care se bucurau de sărbători. Mi-am dat seama, sau cel puțin am fost ajutată să-mi dau seama, că m-am bucurat mai mult de jucării decât de, să zic, obiectul vestimentar. Și asta aș vrea să vă întreb și pe voi, dacă știți, sau dacă cei din jur știu, ce vă bucură atât de mult, încât, iată, să uităm de mâncare sau să treacă mâncarea de pe primul plan, de pe podiumul plăcerilor noastre, undeva mai jos, mai la coada listei, și să avem puse ca și priorități, lucrurile nealimentare care chiar ne provoacă bucuria autentică. Acea bucurie pe care o vedem la copii în momentul în care ei nu știu să mintă, nu știu să răspundă frumos, să facă frumos, ci efectiv reacționează spontan așa cum simt. Deci ce v-ar bucura sau ce v-ar plăcea să primiți atât de mult încât să uitați de foame și să nu vă mai pese de mâncare. Avem un număr de telefon 0372 069 599. Haideți să vedem ce idei de cadouri de sărbători, altele decât alimentare, aveți sau putem avea, putem oferi celor din jur, astfel încât bucuria noastră să nu vină cu aport de calorii și să nu ne strice silueta. Ca să vă spun din experiențele mele personale, chiar dacă în teorie stăm cu toții foarte bine, practica ne omoară. Și eu mă trezesc în momentul în care trebuie să merg într-o vizită, că cel mai la îndemână este să ofer un dar, un cadou culinar, adică nelipsitele prăjituri sau bomboane de ciocolată, dacă nu, cine știe ce produs tradițional, artizanal, ceva bun de mâncare. Deci mâncarea, la capitolul idei, vine prima când e vorba despre cadouri. Ne este mult mai greu să ne gândim la cei din jur sau cu adevărat să-i analizăm, să-i observăm și să ne dăm seama ce ar putea să îi bucure cu adevărat. Este clar, mâncarea ne bucură pe toți și probabil din cauza asta este și ușor să oferim mâncare, însă, aș spune, provocarea adevărată este cum să faci cuiva un cadou care să-l bucure fără să fie alimentar și abia de aici încep problemele sau încep dificultățile cu adevărat. Recunosc că eu probabil fie n-am avut suficiente jucării când eram mică sau nu m-am jucat suficient. Nici nu vă dați seama cât de mult mă bucură tot ce înseamnă jucării de care necesită atenție și manualitate, de la construcția de Lego până la, eu știu, puzzle-urile cu mii de piese. Toate lucrurile acestea sunt nelipsite din lista mea de cadouri și dorințe. Apoi, lucrurile care pot fi meșterite sub formă de hobby și multe din
nu pot să le spun magazine de bricolaj, dar oricum acestea de în care, nu mall-ul în care ne luăm hainuțe, ci magazinele în care găsim lucruri pentru casă, avem o mulțime de variante, poți să te apuci de pictură, de croitoreală, de făcut eu știu, vitralii. Eu mi-am luat inclusiv kit de aplicat pe mobilă decorațiuni ca și cum ar fi mobila învechită, ca și cum ai picta pe lemn. Deci toate lucrurile acestea pe mine mă bucură nespus și este un lucru important în momentul în care avem un element, un instrument, ceva practic de făcut cu mâinile și care să ne capteze atenția, automat mâncarea trece pe locul 2, senzația de foame nu mai este la fel de acută și de prezentă, exact cum îi vedem pe cei mici că uită la modul propriu să mănânce pentru că sunt prinși într-o joacă sau într-o activitate care îi entuziasmează, așa ar trebui și noi adulții să ne găsim hobby-uri care să ne distragă atenția de la mâncare. Deci întrebarea mea revine: ce ați vrea să primiți ca să uitați de mâncare? 0372069599. Sunt aici ca să schimbăm idei. Mihaela Bilic e pe frecvența gustului la Europa FM. Avem un telefon în direct. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Cornelia din Ploiești. Hei, doamna Cornelia, mă gândeam că terminăm anul și nu ne mai auzim. Vă mulțumesc că ați intrat în direct cu noi. Sunt ca lipsește Marte din post. Nu vreau să lipsiți pentru că ne-ați dat ideea apropo de rețete și de preparate culinare. Ia ziceți-ne. Bună seara, doamna Mihaela, bună seara tuturor. Ziceți-ne și la cadouri, doamna Cornelia. Ce cadouri? M-ați lovit rău de tot. Aoleu! Pentru că eu sunt, am 54 de ani, sunt din de Crăței. La vremea respectivă noi nu am avut jucării foarte multe. Deci mie îmi plac foarte mult jucăriile de pluș, în primul rând. Deci vedeți, doamnă, cine se aseamănă se adună. Exact acum, înainte de emisiune, vorbeam cu Radu Constantinescu și spuneam, eu când intru în benzinărie, mai îmi iau o jucărie de plus, chiar dacă am depășit vârsta. Vedeți, doamnă, că suntem mulți cei care avem astfel de obiceiuri. De asta v-am spus, pentru că m-ați umplut de bucurie când am terminat secția umană, deci caragiale din Ploiești, secția nu umană, reală, scuzați. Mie îmi place cu șurubelană, cu lucruri din astea de manual, să tricotez, să croitoresc. Doamnă, pe vremea aceea, că suntem aproape de o vârstă și eu trebuia să-mi fac hăinuțele singură, de asta am învățat să cos la mașină, pentru că nu prea aveam opțiuni. Tinerii din ziua de azi nu își pot închipui ce înseamnă să nu ai ce să-ți cumperi de îmbrăcat, așa că, iată, am fost obligat să ne jucăm cu lucruri care ulterior s-au dovedit a fi folositoare, că știam să ne descurcăm singuri și am avut așa un fel de școală a vieții, dar ne rămâne în continuare undeva în suflet bucuria acestor activități care erau departe de a fi o corvoadă, ci mai degrabă ne stimulau, iată, creativitatea, atenția, manualitatea. Câteodată e bine să nu primești totul așa de-a gata. Deci, de asta v-am spus, mie îmi plac foarte mult jucăriile. O carte bună, pentru că pe vremea noastră am avut marea baftă, pentru că mama, Dumnezeu să o odihnească, era mare amatoare de literatură. Deci am bibliotecă de literatură universală, literatură română. Pe vremea respectivă am citit foarte mult. Deci pe mine mă bucură foarte mult când primesc o carte. Foarte. Mă bucur mult că îmi spuneți asta, pentru că și eu consider cartea un mare prieten al psihicului nostru. S-a și demonstrat, există studii medicale care au arătat că cine mai citește în continuare cărți este mult mai echilibrat din punct de vedere emoțional. Uitați toate aceste ecrane și rețelele de socializare, în ce fel ne cresc anxietatea, iar ecranul
taie, să zic așa, creativitatea, îți arată niște imagini, nu te mai lasă pe tine să îți închipui, să ai fantezii, pe când cartea, în primul rând, o ținem în mână la modul propriu și este greu să mănânci și să citești în același timp și, pe de altă parte, ne stimulează imaginația și ne dă voie să visăm și să completăm partea de imagini cum ne place nouă, fără să ne sugereze nimic. Eu am devenit și scriitoare, realizând că prin intermediul cărții poți să intri în casele mai multor oameni, să ajungi înainte, iată, de rețele de socializare, să ajungi cu sfaturi la ei, acolo unde nu poți să vorbești personal față în față cu atât de mulți oameni. Iar cartea, în continuare, mi se pare un element foarte important și mă gândesc cu tristețe că există din ce în ce mai multe case în care nu mai există cărți și nici biblioteci și ferească Dumnezeu să nu ajungem ca în scenariile din filmele SF, să vină o zi în care cărțile vor fi arse și o să considerăm că nu mai avem nevoie de ele, pentru că cartea poate fi un prieten mai bun decât mâncarea, ea ne hrănește sufletul cum niciodată mâncarea nu o să reușească. Deci, super idee de sărbători, dăruiți cărți, pentru că și cititul este un obicei care se învață și se educă și avem nevoie de carte în viața noastră. Super idee! Frecvența gustului cu Mihaela Bilic la Europa FM. Dragii mei, am nevoie de idei de cadouri de la voi, altele decât cele alimentare. Și numai idei de cadouri, cât mai degrabă ritualuri, obiceiuri, hobby-uri care vouă vă aduc bucurie și vă fac să uitați un pic de mâncare. De ce spun să uitați de mâncare? Pentru că s-a demonstrat și din nou aici fac referința la studiile legate de psihologie, nu la cele legate de nutriție, că cea mai frecventă cauză pentru care noi mâncăm sau motiv care ne declanșează mâncatul este, culmea, nu foamea, nu tristețea sau, eu știu, nefericirea, ci plictiseala. Și când spun plictiseală, nu vorbesc de plictiseală la modul nu am o activitate anume de făcut, ci lucruri pe care le facem fără să fim acolo implicați cu toată atenția și cu toate simțurile. Munca, să spunem, la un serviciu care nu-ți place, dar trebuie să-l faci, poate fi plictisitoare. Statul la birou, când nu ai niște activități care să-ți aducă entuziasm și bucurie, poate deveni plictisitoare și atunci capul nostru, care are nevoie tot timpul de stimul, de senzație, el este insațiabil la capitolul acesta, tot timpul mai are niște idei și niște gânduri, de plictiseală vine cu ideea, nu mâncăm și noi, sau cu întrebarea, nu mâncăm și noi ceva, nici măcar nu mai zic ceva bun. Hai să mâncăm ceva, pentru că în momentul în care mâncăm, este una din puținele activități care ne stimulează și ne-ar putea satisface toate cele 5 simțuri. Deci văz, auz, miros, gust și atingere. Acestea sunt cele 5 simțuri ale omului. Și culmea, mâncarea este un element care le poate stimula pe toate. Deci în momentul în care vă îndreptați sau duceți mâna la gură cu mâncare, întrebați-vă, nu cumva mănânc de plictiseală sau pentru că nu am altceva mai, eu știu, interesant de făcut, și veți vedea că psihologii au dreptate. Cel mai frecvent motiv pentru care mâncăm este plictiseala. Nu avem elemente care să ne aducă plăcere și bucurie în viață și atunci rămâne mâncarea care să ne bucure. Mai avem un telefon. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Cum vă numiți? Pari mă numesc. Din Galați, oarecum din aceeași categorie de vârstă. Așa. Mie ce mi-ar plăcea să primesc cadou ar fi un labrador. Oh, vreau și eu unul! Puneți-mă și pe mine pe lista dumneavoastră, nu pot să cred că îmi spuneți lucrul ăsta. Eu am făcut un interviu într-o revistă și am și spus, vreau să-mi aducă moșul un pui de labrador. Oh, Doamne, nu, e prea frumos ce se întâmplă la radio. Da. Ia să auzim, ce-i cu labradorul? Am avut un labrador care a fost perfect. Adică l-am luat în rasă pură de la o caniță din Corbeanca. Așa. Deci a fost perfect.
copilul perfect, că nu... Dar nici măcar nu merită să-i spuneți copil, că știți că sunt oameni răutăcioși care zic, decât să ai un câine, mai bine ai crește un copil. N-are nicio legătură, deci doar cine a avut am câine crescut știe. Și un copil. Am crescut și un copil, e destul de mare. Și copilul întotdeauna îmi spunea, iubești pe Joy mai mult decât pe mine. Și explicam că nu e o altă iubire, e un alt fel de iubire. Da, e un alt fel de iubire, da. Da, mi-ar plăcea să primesc. Nu știu cât de pregătit sunt, pentru că m-a devastat pierderea lui. Da. Da, e adevărat, dar... Da. Înțeleg exact ce spuneți. Nu cred că trebuie să fim pregătiți, pentru că în momentul în care ți se întâmplă lucrul ăsta, e ceva ce îți bucură sufletul. De multe ori și mama îmi spune, vai, mami, nu te mai... Și eu am avut, nu unul, ci mai mulți labradori, și îmi spune, vai, că nu te gândești cu cine lași când pleci. Dacă pui rațiunea să-ți dea răspuns la toate aceste întrebări, te lași pe gubaș. Nu așa trebuie să ne alegem bucuriile în viață, ci prin prisma simțitului și a instinctului. Iar în momentul în care vine labradorul, pentru mine labradorul perfect e unul care este jucăuș și care e nebunatic, adică nu neapărat perfect ca și comportament și cu minte, exact ca la copii, da? Nu puteți să ne dorim copii cu minți, așa și cu labradorii. Culmea este că eu am avut, acum că împărtășim, să zic așa, amintiri, eu am avut, cred că, singurul labrador căruia nu-i plăcea mâncarea, am luat-o ca pe o trădare, așa, nu știu să spun, atentat la să zic, atitudinea mea, eu care sunt o mâncăcioasă și o pofticioasă, cred că era singurul labrador din lume care atunci când îi dădeam, nu știu, o bucățică de carne, un crem fuști, în loc să-l mănânce, se juca cu el și l-arunca așa peste cap. Era un sclifosit la mâncare. Poate universul a vrut să-mi dea o lecție și să-mi arate că, iată, și partea asta cu mâncarea poate fi discutabilă acolo unde câinii sunt lacomi și înfulecă. Ei bine, eu am avut cel mai sclifosit labrador și l-am iubit pentru asta. Că eram ofturos la mâncare. Dar mi se pare o idee de sărbătoare, aproape aș spune un miracol de sărbători. Vă doresc din suflet, așa că am verbalizat-o, să vi se împlinească. Și puneți-mă și pe mine pe lista moșului dumneavoastră cu aceeași dorință de cadou. Mulțumesc din suflet și să aveți parte de un labrador perfect. Mihaela Bilic e pe frecvența gustului la Europa FM. Dragii mei, nici dacă mi-aș fi dorit, n-aș fi avut niște interlocutori atât de inspirați precum ați fost voi în seara asta. Fiecare dintre voi mi-a făcut o bucurie suplimentară. 0372069599 este numărul de telefon la care puteți să intrați în direct și haideți să vedem ce alte idei de cadouri care să ne bucure atât de mult încât să nu ne mai trebuiască mâncare aveți, pentru că iată, până acum și cărțile și animalele de companie și jucăriile sunt lucruri care, chiar dacă suntem adulți, ne pot bucura peste măsură. Eu mai am un obicei pe care îl practic și am suferit teribil în perioada pandemiei când a trebuit să stăm în casă, ca să uit de mâncare și să mai mi omor plictiseala, să zic așa, și statul în canapea, am obiceiul să mă plin cu mașina și să ascult muzica care îmi place. Și cred că cine împărtășește, să zic așa, preferințele mele, știe că noaptea, inclusiv în București, avem parte de un cu totul alt oraș, apropo de trafic, iar posturile de radio mi se par opțiunea perfectă, pentru că este inclusiv surpriza unei melodii la care nu te aștepți. Și aici aduc o mulțumire suplimentară DJ-lor care ne fac playlist-uri interesante și care ne țin de urât pe drumurile noastre, fie ele de zi sau de noapte. În momentul în care ești în mașină și asculți muzica care îți place, parcă, nu știu, totul are alt gust, și libertatea, și peisajul, totul este magic. Deci este un alt lucru care pe mine mă face să uit de plictiseală și de mâncare, așa că n-aș vrea să se mai întâmple vreodată, din orice motiv, să fim ținuți cu forța în casă, pentru că a fi în mașină și a asculta muzică la radio este un element cu multă bucurie. Mai avem un telefon în direct. Bună seara! Sărnuna, Paul mă numesc. Bună seara! Știu, da, deci am făcut microfonie, că radio e oprit. Îmi cer scuze pentru această intervenție. Aș face cadou
Nu mi-aș dori să primesc cadou, pentru că știm cu toții ce ne-am dori. Aș face cadou un domino sau o tablă de șah cu piese, pentru că îți stimulează și stimulează creierul pentru concentrare, puterea de concentrare, logica și tactica. Foarte, foarte frumoasă ideea și din nou acest tip de joc e dincolo de, să zic, o pierdere de timp, este mai degrabă, exact cum bine ați spus, un antrenament pentru minte și unul constructiv și eficient, așa cum nu ni se întâmplă în momentul în care stăm în canapea și privim într-un ecran. Deci acolo mai degrabă aș spune că este un abandon al minții și doar ochii înregistrează sute de imagini care nu, nici măcar nu ne hrănesc sufletul, ci mai degrabă ne creează ne dau cu minus, ca să mă exprim așa într-un fel plastic. E clar că fără să vrei, intri într-o competiție, ți se pare că viața ta nu este la fel de interesantă și de perfectă ca a celor care postează acolo. În schimb, astfel de jocuri despre care vorbeați, care presupun și strategie și concentrare și un partener pe măsură, de ce nu, sunt de încurajat. Tot ce este concret, practic și încă mai are nevoie, iată, de prezența fizică, că e vorba de o tablă de șah sau de o carte, trebuie prețuit și trebuie păstrat. Altfel, ferească Dumnezeu, se mută totul în online și nu... Nu, trebuie să fugim de așa ceva. Trebuie să fugim de așa ceva, aveți dreptate. Pentru este că... în primul rând un drog și în al doilea rând un viciu. Categoric, și este ceva care ne face rău. Vă spune un gamer de din 2001, de când a apărut în România netul. A, deci ați trecut, să zic așa, ați fost molipsit, ați fost bolnăvior, să zic, și apoi și ați realizat. Încă sunt dependent de calculator, dar am ieșit din lumea gamingului, pentru că este foarte nociv. Oh, dar asta e un subiect, uitați, care vă propun să-l dezbatem anul viitor. Și eu am avut parte la un curs în Franța de psihonutriție de această, adică ei spuneau acolo că aceste dependențe, că sunt de, iată, de jocuri. Nimeni până acum n-a avut curajul să spună că inclusiv această dependență este una patologică, adică nu, omul respectiv este suferă, în niciun caz nu este o pierdere de vreme sau o bucurie pentru el, ci mai degrabă este într-o suferință, iar faptul că ați luat distanță este de apreciat și de lăudat. Este mai greu decât de alcool sau de țigări să te dezvezi decât de aceste dependențe. Na, felicitări pentru că, da, șahul niciodată n-o să creeze o dependență nocivă, în schimb ce se întâmplă acolo pe online, da, sunt capcane în care dacă picăm, apoi ne e greu să mai luăm distanță. Foarte bună ideea dumneavoastră, îmi place și o punem acolo pe lista moșului, da? Deci un domino sau un șah sunt binevenite. Vă mulțumesc, să aveți sărbători fericite. Numai bine! Mihaela Bilic e pe frecvența gustului la Europa FM. Da, dragii mei, cum vă spuneam, avem o discuție deschisă despre surprize și cadouri nealimentare care să ne bucure cât să uităm de mâncare. 0372 069599 este numărul la care puteți intra în direct, că vorba aceea, mai un pic și vine moșul și trebuie să știm ce punem acolo pe lista de dorințe. Apropo de dependențe și de lucrurile pe care, să zicem, noi considerăm că nu ne fac mare lucru, dar de fapt ele ne mănâncă într-un fel atenția, bucuria și nu în ultimul rând timpul, este o provocare din ce în ce mai greu de acceptat. Când vrem să facem altceva cu timpul nostru în afară de a-l petrece în fața unui ecran, am văzut cu surprindere că în avioanele mai noi, până acum deasupra capului aveam un semn luminos cu legați centura și altul cu interzis fumatul. Nu știu câți dintre voi își mai aduc aminte când se fuma
fuma în avion, dar vă pot confirma faptul că da, se fuma în avion. Ei bine, acum acel semn cu țigara a fost înlocuit cu un semn cu un ecran care este, să zic așa, tăiat, interzis. Deci, probabil că viciile noastre se schimbă și nu neapărat în bine pentru noi. Acolo unde poate țigara era un viciu care ne făcea rău din punct de vedere sănătate fizică, ecranele s-ar putea să se demonstreze a fi un rău care ne fac, care ne afectează sănătatea emoțională. Din ce în ce mai mulți tineri suferă de anxietate, suferă de depresii, sunt triști și inerți din punctul de vedere al, iată, activităților și, aș spune, entuziasmului în viață, pentru că exact ca în desenul animat Wall-E, dacă vi-l amintiți pe acel roboțel, e bine, probabil că într-un viitor nu foarte îndepărtat vom fi cu toții abandonați în fața unor ecrane și vom bea nici măcar mâncare, probabil că și mâncarea va fi prea complicat de mestecat, vom bea cu paiul din niște pahare, eu știu, sub niște freșuri sau eu știu ce alte băuturi, să zic, complete, care să ne înlocuiască și mâncarea, și asta ar fi viața noastră. Problema este ce se întâmplă când se întrerupe curentul și se stinge ecranul, pentru că nu mai știm să interacționăm unii cu alții, să ne bucurăm de natură, iată, de animale, de realitatea, de zi cu zi, de soare, de vremea de afară, chiar dacă este și ploaie, și nu în ultimul rând de oamenii din jurul nostru. Ecranul ne însingurează și ne izolează și nu asta este calea cea bună. Așa că acum vin sărbătorile și vă propun ca obiectivul vostru să fie, indiferent de cadourile pe care le faceți celor din jur, important este să fim împreună unii cu alții și să ne bucurăm, indiferent ce e pe masă, pentru că de multe ori e mai important cine e în jurul mesei decât cine e ce este pe masă. Iar noi, ca și animale sociale, așa cum ne-a făcut natura, avem nevoie de ceilalți ca să ne fie bine, avem nevoie de ceilalți ca să ne, eu știu, să zic așa, să evoluăm, să creștem, să aflăm cine suntem. Tot ce înseamnă socializare este de fapt o oglindă în care noi trebuie să ne vedem. Altfel, dacă ne izolăm și trăim, eu știu, în junglă, ca Mowgli, printre maimuțe, s-ar putea să credem că suntem maimuțe. Deci nu, izolarea socială este cel mai rău lucru care îl poate face internetul în ziua de azi, iar faptul că ne vedem cu ceilalți prin intermediul unui ecran nu e același lucru. Mie mi-au lipsit foarte mult oamenii în timpul pandemiei și mi se pare că da, atunci când ești față în față cu ceilalți, acea energie, acea emoție nu mai își face, nu știu, acționează într-un fel special și nimic nu se compară cu interacțiunea umană. Deci, aș spune că prietenii, familia, oamenii care vă sunt dragi, atunci când sunteți alături de ei, atunci cu adevărat este sărbătoare. Și asta vă doresc, să vă aducă anul care vine experiențe, eu știu, interesante și oameni frumoși în jur. Pentru că oamenii și experiențele sunt lucrurile cu care rămânem. Altfel, bunurile materiale, astăzi sunt, mâine nu mai sunt, dar la final contează ce ai trăit și cu cine te-ai bucurat. 0372 069599 este numărul de telefon la care vă invit să îmi spuneți ce idei de cadouri aveți pentru cei din jur sau ce v-ar plăcea vouă să primiți, astfel încât mâncarea să nu mai fie subiectul principal al sezonului, chiar dacă ea rămâne un element de forță în perioada aceasta. Mihaela Bilic e pe frecvența gustului la Europa FM. De multe ori ne întrebăm, mai există sau nu Moș Crăciun? Cred că este o întrebare la care nu trebuie răspuns. Este
credința noastră în miracole și în lucrurile frumoase. Este vorba de un tip de atitudine, de atmosferă în care trebuie să intrăm în perioada asta. Nu contează cine este moșul, importantă este bucuria de a primi și a dărui. Așa că, iată, mai avem un telefon în direct. Bună seara! Bună seara! Nu vă închipuiți ce bucurie mi-ați făcut și că v-am prins, da, doctor, scumpa mea. Să nu vină moșul, că eu sunt o bunică de 87 de ani. De ce, doamnă? Că și dumneavoastră vă mai trebuie bucurii. Știți ce-mi doream de când eram mică, de la 7 ani, de când am început să citesc, că eram în clasa 1, și veneau frații și surorile, eu eram al 7-lea copil din 8, și veneau în vacanțe toți și aduceau câte un almanah. Fie cu sport, cu modă, cu ce era. Și așa am rămas până în ziua de azi, bucuria mea de sărbători să primești câte un almanah, din orice domeniu. Și ultimul pe care l-am primit a fost în 88. Eram în Calea Victoriei, acolo, la magazinul Romarta, și mi l-a adus domnul Cornel Nistorescu. Era atât de tânăr și de frumos, domnul Cornel Nistorescu. Și almanahul, la fel, îl păstrez acum. În 90 am ieșit la pensie, între timp au fost evenimentele și am rămas așa cu dorința de a primi un almanah de sărbătorile. Dar nu știu dacă se mai fac în prezent, iată, revistele au început să nu mai fie tipărite. Da. S-ar putea ca să rămâneți cu colecția dumneavoastră și cu nostalgia acestui cadou. Și bucuria cărților pe care le primeam m-a însoțit până în anii aceștia când nu mai prea văd bine, dar cu Domnul înainte mergem. Vă doresc un sfârșit de an cu pace și liniște și anul care vine să vă aducă numai bucurii, că ne înviorați întotdeauna. Vă mulțumesc, doamnă, și vă mulțumesc și că ați fost alături de noi. La mulți ani cu bun și bine să aveți și dumneavoastră. Voastră. Vă mulțumesc pentru intervenție și mai avem un telefon. Bună seara! Alo? Alo? Bună seara! Sunt din Iași. Bună seara, vă rog! Valerica Barnovski. Vă rog, doamna Valerica. Vă rog să vă spun că mi-aș dori un ursuleț care vă spune ceva. Ați văzut, doamnă, că ne dorim jucării la orice vârstă. Un căceluș care spune I love you. Așa. Să dați un pic radio mai încet ca să vă pot auzi mai bine. Multă bucurie, vă doresc dumneavoastră sărbători fericite. Vă mulțumesc, doamnă, și să fie ursulețul acela, îi spun lui moșul să vi-l aducă și să vă spună că vă iubește. Vă mulțumesc din suflet, la mulți ani, doamnă. Mai bine. Da, dragii mei, este surprinzător, vedeți ce înseamnă să avem curajul să spunem lucruri poate mai copilărești. Mă bucură foarte mult faptul că toți interlocutorii mei din seara aceasta au avut și-au păstrat, iată, bucuria și curiozitatea și inocența copilăriei și cu toții și-au dorit jucării, pentru că jucăriile chiar mi se pare că sunt mai interesante la oamenii mari și mai apreciate și niciodată nu trebuie să lipsească din viața noastră. Trebuie să ne oferim și să avem jucării, pentru că bucuria și plăcerea sunt elemente centrale pe care am fost construiți, iar dacă luăm viața prea în serios și punem mintea înaintea sufletului, n-o să fie bine. Deci echilibrul înseamnă să ne păstrăm această capacitate de a fi copii și de a avea și de a ne permite să avem jucării, chiar dacă vârsta din buletin ar spune nu o mai recomandă. Este ultima ediție din acest an. Frecvența Gustului intră într-o pauză de sărbători, însă să știți că vom începe anul împreună de vineri 13 ianuarie, iată, vineri 13, o zi care sper să fie cu noroc, că mie îmi place cifra 13. Vă aștept din nou aici vinerea seară de la 6:15, pentru că acum, în următoarele 10 zile, va fi dezlegare la bucurie, la mâncare, la ce vreți voi, tot ce face viața frumoasă și vă aduce plăcere, însă cu siguranță, că așa e orice început de an,
vor veni acele liste, acele, eu știu, dorințe de a răsturna lumea, de a fi perfect peste noapte. În ianuarie le facem pe toate, sau cel puțin ne dorim, apoi ne mai pierde din entuziasm, dar cu siguranță wish list-ul de început de an conține și mâncarea și tot ce înseamnă alimentație echilibrată, așa că aș vrea să pornim împreună, să începem împreună 2023, tot cu aceleași sfaturi de moderație și echilibru, da? Nu facem nimic dramatic, însă haideți să ne bucurăm acum în perioada care va urma plenar de sărbătorile de iarnă. Suntem români, lăsați și mâncarea să fie o bucurie pe masa voastră și în rest umpleți casa cu oamenii care vă sunt aproape și care vă sunt dragi și, de ce nu, cu multe jucării, alea care vă fac bine la suflet. La mulți ani vă doresc și să ne auzim cu bine anul viitor. La revedere și numai bine! Frecvența gustului cu Mihaela Bilic la Europa FM.